crapă. Crapă. Dar e așa și tu cum să crapă. Tu tragi de el să crapi. Aici mai trebuie aruncat un pic de jet pe el. Bine picioarele și urechile. Păi, mai ai așa ceva? Nu mai are, da. Ai murdar. Să vrei bine cu aia picioarele. Eu l-am văzut singur. Da, mi-a zis de filmat acolo, să nu pierd fata. La ele la copii? Uite mă cum se pârlește porcul. Îl fotografiez tot unde e frumos. Păi, Când o fi spălat, nu acum urda. n-are nimic. Ia dă-mi perie, să dă la picioare. Își fac chioscul nostru. Problema cu spate bun. Da, pune tu, avem apace, avem apace. Auzi, ce vreau să spun? Nu începem întâi să-i tăiem picioarele? Uite, Ca cum nu, îi tăiem căpățâna, îl pindic pe burtă așa cum e el, îi scot mațele și pe urmă cât un sfert, îl pun pe masă și îl decupez acolo. Eu nu-i decupam asta. Eu știu, eu fac cum știu. Nu, da, te întreba. Vi-l fac acolo, e același lucru. Ce, să aduceți? Da, păi să fie acelea, cum vreți, să vi-l fac bucățele, nu-i așa? Asta o știi? Un pic de apă caldă să punem aici. Cântar avem să agățăm asta să vedem cam cât are? Opa! E curat asta? Ia ține asta. Ține așa. Cred că pot doi și aici. Nu, pe urmă, da. Să scotem întâi. Mai dau o cârpă, Aurel? Da, mai e. Sunt simplificații așa. Stai. Deci, Nu. Merge cu ea. Pentru doctor, știi de unde să luăm, nu? Duceți la doctor? Știi care e diafragma? Vrei să știi? Asta, din asta, deci. Nu, de acolo să-i luăm vreo 100 de grame. Îi luăm la. Și vreau să-i fac pentru și eventualitate. Putea să-i duceți 1 kilogram, 2 acolo, ca să aibă unul. Nu să aibă din ce să facă analiză, domn. Și eu ce mai rămâi? Dacă... E prea mult. Păi nu vrei să fii sigur că... Da, sunt sigur că mănâncă el. Dar poți să-l duci pe tot ca să nu... Dacă moare el, înseamnă că nu mai mănânc, da?
El da, are, auzi, de la cât primește, Da, așa este. face el încă o jumătate de pot. Stă el în drum, da. N-are el doi poți ai lui. Vorba bine, sigur, mai glumit. Mai tai acolo. O să ține cu dinții asta aici. Gata. Lasă-l acolo, pe. Păi asta vreau și eu. Să vedem. Uite, mie asta mi-e ciudă, că făceam. Nu pot să stau aplecat atât de mult. Păi de-aia vă Mă zic. doare mijlocul și genunchi. Eu nu mai pot sta așa, că mă supăr și sub genunchi și în spate. Păi nu făceam. Uite pe gabi, cu cine făceam porci gabi? Dincolo. N-am fost an să nu am porci. Absolut. Și aici am avut odată, am cumpărat de la Silviu și l-am chemat pe vecinul Ilie. L-a făcut el. L-am rugat să-i dau bani, n-am vrut. Mi-am dat și eu niște cai. Iată, ia mățura de acolo. Faci de... De atunci mi-am cumpărat cai.